بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين صلاة تفتح لنا بها يا رب أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها أبواب الشر والتعسير أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. وبعد فاتين credința. Tot, inșaallah, vorbim despre un hadith mareț, un hadith care are legătură cu ceea ce am vorbit acum două interviuri și care delimitează și ne arată limitele noastre între cel permis și cel nu este permis. سيدنا النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرتع حول الحمى يوشك أن يقع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Deci, Sayyidina Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhu spune că am auzit pe profetul Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam spunând: Al-halalu bayyin. Halalul este foarte clar. Ce este permis este clar. Ce este interzis, tot este foarte clar. Deci avem cele două laturi, cel permis și cele interzis. Și spune, între ele sunt N de lucruri nedomerite, neclare. Mulți dintre oameni nu le cunosc. Deci n-a spus toate oameni, mulți dintre oameni nu le cunosc acest lucru. Deci între halal, între lucru permis clar și lucru interzis clar, nepermis, haram clar, sunt N de lucruri. Cine se ferește de acest N de lucruri? Salvează religia lui, salvează onoarea lui, salvează de statutul lui să nu fie batat și învinovățit de lucruri nu este în regulă. Deci, al-halalu bayin, halalul este foarte clar, haramul este foarte clar, între ele sunt foarte multe lucruri pe care nu le știe mult din oameni, dar cine se ferește de acest lucru este sigur, pentru că el s-a ferit de orice lucruri care e cu semn de întrebare. Deci a salvat pe religia lui, a salvat pe onoarea lui și a salvat pe statutul lui, pe faima lui, încât să nu fie arătat cu degetul ca cineva care a căzut în păcate. Și profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ca de obicei, când spune un lucru foarte important, face bildă, face exemplu, ne dă un exemplu, spune un exemplu de acest lucru ca un pastor care are turma lui de oi într-o zonă, dar care merge la paștun, încât acest teren, acest paștun, este limitat de o prăpastie foarte mare. Și el lasă locul sigur unde poate oile să fie în siguranță și vine pe lângă prăpastie. Deci, posibilitate foarte mare când vine lângă prăpastie să piardă turma lui sau oile lui. Și pe urmă profetul Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam spune, și să știți, ala wa inna li kulli malikin hima. Fiecare rege are zona de sacră ale lui.
zonă delimitată de sacritate lui, încât nimeni nu poate să atinge de ea. Să știe toată lumea că asta e zona sacră. Asta este pentru rege. Fiecare rege are zona delimitată de sacritate lui și zona sacră, zona delimitată de Allah subhanahu wa ta'ala, sunt ceea ce a interzis Allah subhanahu wa ta'ala, lucruri interzise. Și cine ferește de acest lucru interzise, nu cade în lucruri interzise pe care a interzis Allah subhanahu wa ta'ala. Și să știți că în corp există o bucată de carne. Ce este această bucată de carne? Profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne arată miezul care duce și la lucruri bune sau lucruri rele. Ala wa inna fil jasadi mudgha. În corpul nostru există o bucățică de carne. Dacă este bună, nu este strecată, este foarte bună, atunci tot corpul este bun. Dacă acest bucățică de carne este stricată, atunci urma ei vine corpul încât să fie tot corpul este stricat. Aceste bucățică de carne este inima. Deci ne arată că intenția ce este înăuntru este baza pentru faptele noastre care să fie primite de Allah subhanahu wa ta'ala. Și acum, legat cu cele hadithuri care am vorbit anterior, eu, ca să știu de limitele mele, trebuie să știu în principiu care este halal și mai ales să știu unde este haram. Și dacă luăm de pildă din viața noastră, când eram mic, când pleacă mama sau tată, ei nu stau la ușă să ne atrage atenție că ai dreptul să bei, ai dreptul să deschid frigider, ai face aia. Nu, ei ne atrage atenție la lucruri interzise. Să nu pui mână pe foc, să nu te duci la gaze, să nu stai acolo la fereastră, adică lucruri interzise, pentru că firesc, lucruri interzise sunt foarte puțini. Și de aia, și în religia noastră, trebuie să știm ce este interzis, ce este haram, încât să nu cadem în el ca și acest pastorul care n-a grijit truma lui încât a căzut în prăpastie. Căci cine merge lângă prăpastie, mai degrabă să cade în ea. Ca să nu cade în această prăpastie, trebuie să știu limitele. Trebuie să știu limitele mele din punct de vedere de religie. Și vă dau aici un lucru foarte ușor, încât puteți calcula, puteți învăța de fiecare gest pe care faceți, unde se încadrează acest gest. În haram, în halal, permis sau între ele. Deci, uitați, sunt 5 lucruri. Dacă luăm prima, asta lucru obligatoriu sau lucru permis. Și ultimul, al cincilea, e lucru interzis sau lucru haram. Între acești două puncte, limite, sunt 3. Ala din mijloc este un lucru neutru. Nu este nici haram, nici halal. Este lăsat la alegerea ta. Vreau să bau cafea, vreau să bau ceai, vreau să mănânc dulceață. Asta este permis, poți să faci, poți să nu faci. Nu există niciun interzicere, nu există niciun lucru care spune că e mai bine sau nu e mai bine. Asta e la alegerea ta. Deci lucru neutru. Între neutru și permis sau obligatoriu, sau dacă este permis, există N de lucruri care mai aproape de neutru sau mai aproape de obligatoriu sau mai aproape de halal. Asta pot să-l fac. Între neutru și interzis sunt N de lucruri sau mai aproape de interzis sau mai aproape de neutru. Deci, să mănânc zahăr sau mănânc ceva dulce,
nu este interzis. Dar câteodată să iau zahăr este ceva interzis. Dacă sunt bolnav, să zicem, cu diabet. Deci devine mai aproape de interzis. Și așa mai departe. Deci orice gest pe care vrem să facem în viața noastră, încercăm noi să-l punem în ce categorie este. Dar, ca să pot să-l fac acest lucru, trebuie să știu cel permis, cel obligatoriu și cel interzis. În rest, pot să ajung la ele foarte ușor. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته